Ok. În primul rând, eu vreau să vă mulțumesc că sunteți alături de noi în această seară și că ne veți urmări pe parcursul acestei săptămâni. În această săptămână vom îndruma, de fapt, pe cei care se confruntă cu dezechilibre ale sistemului osos și de această dată ne vom îndrepta atenția atât asupra adulților cât și a copiilor. Această săptămână este o săptămână Diamond Club. Ca de obicei, în aceste luni am avut-o pe Ana tot ca și îndrumător și îi mulțumim pe această cale și o să începem prezentările și să vă îndrumăm și să vă explicăm cum o să decurgă această săptămână. Practic, timp de 5 zile, eu, împreună cu colegii și invitații mei speciali, vă vom îndruma cum să folosiți protocolul primit special și atent creat pentru voi. Vom discuta în această seară despre cauzele emoționale ale durerilor osoase și, de asemenea, vă vom prezenta metode simple prin care să vă puteți menține echilibru pe viitor. Tot ce trebuie să faceți dumneavoastră este să ne urmăriți pe parcursul acestor 5 zile, să folosiți tot ce ați primit cu drag și să ne împărtășiți, dacă doriți, trăirile și beneficiile simțite. Știu că foarte multe persoane au habar și au un pic de înțelegere în ceea ce privește uleiurile esențiale. Cred că nu toată lumea, dar majoritatea au folosit uleiuri esențiale până în acest moment. Ce este diferit și de ce noi vă încurajăm să folosiți aceste uleiuri esențiale pe care le-ați primit ca și mostre și nu alte uleiuri esențiale care sunt pe piață? Motivul ar fi în felul următor. Pe piață sunt 3 categorii de uleiuri esențiale. Sunt uleiurile esențiale sintetice, care se folosesc în parfumerie, în loțiuni, în șampoane și se folosesc, de fapt, de chimie, de a sintetiza sau de a copia, practic, natura. Nu este absolut nimic natural în acele uleiuri esențiale sintetice. Mai este o altă categorie, uleiurile esențiale alimentare, pe care le vom găsi în dressinguri, în guma de mestecat, în aromele alimentare. Acestea sunt tolerate de către corp, dar de asemenea nu sunt 100% naturale. Uleiurile terapeutice, precum sunt cele de la doTERRA, ele sunt folosite în aromaterapie, în masaj și sunt singurele de pe piață care se pot ingera și, din punctul meu de vedere, singurele care ar trebui folosite pentru sănătatea noastră. Am făcut acest slide pentru a vă arăta și a vă pune să vă gândiți un pic cam câtă nevoie de plantă este pentru a obține, de exemplu, o sticluță de 15 ml de ulei esențial de lămâie. Este nevoie de 45 de lămâi. Atunci gândiți-vă că mergeți și cumpărați un ulei pe care scrie ulei esențial de lămâie, pe care o să dați 5 lei, dacă într-adevăr în acel ulei esențial se găsesc 45 de lămâi. Ca și calitate-preț, gândiți-vă că producătorul trebuie să își achite atât cantitatea de plantă folosită, să îl comercializeze, să facă reclamă, cât și ambalaj, sticluță și tot ceea ce mai există. Și atunci vă puteți gândi cam dacă într-adevăr uleiul este esențial sau nu.
Eu am găsit foarte mult pe această problemă, am găsit foarte multe lucruri și am cercetat un pic, pentru că am descoperit că doar 1% din întreaga piață naturistă este într-adevăr naturistă. Piața nu este îndeajuns de reglementată, în sensul în care nu toate companiile, există zone gri în care companiile nu sunt practic obligate să facă cercetări sau să pună pe piață, să pună consumatorilor pe piață certificările lor sau certificatele de analiză ale produselor pe care ei le folosesc și atunci, piața nefiind reglementată, oricine poate pune o etichetă cu 100% natural, cu toate că acel 100% nu este natural. Eu am să vă arăt, decât să vorbesc foarte mult pe această temă, de ce noi am ales doTERRA, de ce eu am ales doTERRA și să folosesc produsele lor în detrimentul altor companii pe care eu până atunci le-am folosit. Am să vă pun un scurt video cu subtitrare în română despre cum ei aduc pe piață uleiul esențial de Copaiba, pentru că și dumneavoastră ați primit o mostră din acest ulei esențial și să vă faceți un pic idee cam despre ce calitate a uleiurilor noi vorbim în această seară. No one has really discovered the benefits of copaiba until now. Although it's been historically used, we now are truly starting to understand the science behind this, and I think the benefits of this oil are completely untapped. We had to wait until after January as the waters came up so that we could access the trees. So their main collection season is between January and June when the water is high. So now we're going to go up and see the copaiba trees firsthand and see how they collect the resin. The way that oil is extracted as an oleoresin is that a tree is tapped like you would a maple tree. And as that tree is stressed, that oleoresin then is called to the source of where it's been stressed. And then we're able to extract that oil, which will run year-round. Here about an hour and a half as he's drilled through the tree to collect just this much oil. That helps you understand how much work goes into collecting this oil, and after this is distilled, it's about 50% yield, so we'll get about half as much oil. And then he'll come back to this tree 6 months later, and he'll be able to get about a liter worth of resin from this tree. Copaiba oil really has kind of hit the scientific community, like a shooting star. And we didn't really understand what was so neat about it until the research started coming in about beta-caryophyllene. So the way that we understand it, the phytocannabinoid, so the beta-caryophyllene in this case, comes in and interacts with a receptor on the cell surface. You think of your windows of your house, right? You're getting things that are interacting with your window, and it changes what you do inside your house. You don't actually come into contact with it, but it changes what you do. If you see rain on your window, you pick up an umbrella. You wear a different outfit that day. So it's that same kind of idea. We're having things that are interacting with the surface of the cell. They're changing things that are happening inside the cell. There's a cascade. There's this chain reaction of things that happens once that receptor gets activated. And other molecules inside the cell start to get excited, and they start to change, and they start to interact with other things. And eventually what happens is the DNA inside of our nucleus actually goes to work, and different genes are upregulated or downregulated. Other signaling molecules are either increased in amount or decreased in amount. In the end product, what we're looking for is we want exactly what we find in the plant, and that comes with a lot of time and a lot of experience in understanding the plant materials that you're working with, and even the uniqueness of the chemistry, whether we have dominant compounds or whether we have more subtle compounds in chemistry within the oil. Each one of them plays an important role in the value of the overall constitution of the oil and the benefits that we can expect to have from that oil.
One thing that is unique about our copaiba essential oil is that we're using 4 different species from the Copaifera trees. This makes a very complete profile where you see maybe other copaiba that is offered and it's just simply a fraction, which is just a part of all of the components that are available through the different species. We're reusing all 4. The reason we've done this is to create a unique synergy with the chemistry. Not only are we looking for purity, but we're also looking for therapeutic potency. We love to see how it's sourced. We love to see how it's collected, how it's distilled. But the most important part is for us to connect with the people who are creating it for us. These are real people. Their lives matter. And for us to truly get to know them, to understand what their family's dealing with, to understand what their needs are, and to really come together as one is the most beautiful thing. Toată lumea a văzut video? Da, Sorina, s-a văzut foarte bine. Mulțumim. Mulțumesc și eu, pentru că eu sunt atât de fascinată de aceste uleiuri esențiale și mi-am făcut atâta, am căutat despre ele, am învățat despre ele și vreau să vă împărtășesc și vouă tot ceea ce am învățat despre ele, cât și despre această companie pe care noi o reprezentăm și ne le pune pe piață, pentru că ei nu doar că caută puritatea uleiilor, se duc în zone nu atât de exploatate și lucrează cu oamenii fără intermediar, fără să ignore pe cei care fac practic munca, de fapt. Și nu numai, lucrează, chiar au și o echipă foarte mare de cercetători, lucrează la nivelul, acum au deschis un spital care se ocupă cu terapii alternative, adică este totul dus la un alt nivel și vrem să vă bucurați și voi, cei care sunteți în aceste săptămâni de îndrumare, vă bucurați de produsele astea minunate și într-adevăr, să simțiți diferența dintre ceea ce ați experimentat până acum și ați găsit pe piață și ceea ce există de fapt și un lucru care există și este foarte pur. De ce sunt foarte importante uleiurile esențiale și au fost folosite de milenii chiar, sunt menționate chiar și în Biblie? Pentru că noi, unul dintre cele 5 simțuri ale noastre este simțul mirosului. Iar simțul mirosului are legătură cu emoțiile noastre, iar emoțiile noastre au legătură cu starea noastră fizică. Chiar dacă știința până în deceniul acesta a ignorat această parte, noi vă încurajăm și o să vă îndrumăm în aceste 5 zile să priviți corpul din punct de vedere holistic, adică trup, minte și suflet, nu doar trup și simptome. Deci este foarte important. Atunci când noi, de exemplu, și o să folosiți uleiurile primite, da? În momentul în care o picătură de ulei ajunge pe tegumentul nostru sau pur și simplu inhalăm din sticluță, eu am aici Zengest, așa, ea pătrunde în nas. Odată cu aerul inspirat, se fixează pe zona olfactivă a mucoasei noastre nazale. Mucoasa noastră nazală secretă practic un lichid pe care noi îl denumim generic mucus, care captează substanțele odorizante și le punem în contact cu celulele specializate în recunoașterea acestora. Practic, zona olfactivă cerebrală analizează și decodează informația pe ei o primit. Moleculele din uleiul esențial, care este cele de la doTERRA, sunt pure, stimulează practic sistemul limbic și influențează nivelul de hormoni pe care creierul îi eliberează.
După cum știți, creierul nostru eliberează serotonină și endorfină, care induc starea de fericire sau bună dispoziție. De exemplu, endorfinele și serotonina reglează dispoziția, înlătură anxietatea, depresia și ajută ca dumneavoastră să vă simțiți mai pozitiv sau să aveți o stare de bine. De aceea este foarte important ca uleiurile și tot ceea ce noi mirosim să fie de calitate foarte bună. De ce? Pentru că este ca și cum noi, dacă folosim un ulei de calitate inferioară, este ca și cum noi am inhala, știu că sună urât să zic, o travă. Practic asta este pentru creierul nostru și pentru organismul nostru, pentru că el va avea va dori să scoată acel element afară și ne vom simți rău, va transmite că nu e în regulă corpului nostru. Ca și diluție, eu știu că în această săptămână de îndrumare ați primit deja rolunurile gata diluate, pentru că ne-am dorit să vă fie cât mai ușor în folosirea lor, dar așa cum știți, uleiurile esențiale sunt foarte concentrate și necesită o diluție. Aici am pus un tabel pentru diluția uleiurilor esențiale. Practic, depinde de vârsta persoanei cărei administrăm blendul sau uleiul folosit, cât și de starea lui fizică. Dacă folosește în concomitent și alt fel de tratament și așa mai departe. De aceea noi protocoalele le-am folosit atent și am folosit o diluție corespunzătoare, pentru că în această săptămână vom avea și copii care sunt înscriși pentru a folosi aceste protocoale. Primesc foarte des această întrebare: cât de repede acționează uleiurile esențiale? Și după cum vedeți în această poză, ele acționează foarte, foarte repede. Când sunt inhalate, durează până la 22 de secunde ca moleculele aromatice să ajungă la creier, ceea ce este, pentru mine a fost o veste așa wow, pentru că chiar și-au făcut efectul foarte ușor în momentul în care eu am inhalat din palme. Când sunt aplicate pe piele, durează până la 2-3 minute până când moleculele ajung în fluxul nostru sanguin. Și în 20 de minute moleculele de ulei esențial terapeutic penetrează toate celulele din corp. De ce vă spunem noi și o să auziți în această săptămână să folosiți uleiurile esențiale la intervale de 3-5 ore ca și aplicare? Pentru că sunt metabolizate în momentul în care sunt ingerate sau aplicate sau inspirate. Ele sunt metabolizate de către corp în timp de 2 până la 5 ore de la aplicare și eliminate în acest interval din corp. De aceea, la fel ca și cum ați bea un ceai de mentă, la un moment dat o să faceți curățarea și le eliminați. Așa și cu moleculele de ulei esențial, le-ați aplicat, ele acționează și vor fi eliminate de către organismul dumneavoastră, excesul lor, în 3 până la 5 ore, de aceea noi vă sfătuim să le refolosiți. Ca și protocol, avem 2 protocoale specializate, separate. Unul pentru copii, persoanele care s-au înscris pentru a echilibra starea de sănătate a minunaților lor copii, au primit vitamine A to Z,
au primit 5 capsule și vă recomandăm să folosiți o capsulă dimineața. Sunt niște capsule minunate care pot fi masticabile, nu trebuie neapărat să vă faceți griji și au un gust de pepene pe care copiii dumneavoastră sunt sigură că o să îl îndrăgească. De asemenea, ați primit un rolon care conține 1 ml Rescare, este un blend făcut special pentru copii, și 10 ml de Copaiba, tocmai ce am urmărit cum se extrage Copaiba și la ce este bun acest ulei, în 10 ml de ulei purtător. Ca și recomandare, vă recomandăm să faceți masaj cât mai des pe zona de interes, adică unde vă practic simte copilul durerea, atât pe tălpi, pentru că zona tălpilor este una foarte importantă, este plină de terminații nervoase a tuturor organelor noastre din corp, este un fel de oglindă, pe spate, dimineața și seara. De asemenea, ați mai primit o sticluță de 2 ml care conține 10 picături de lavandă și 10 picături de lemongrass. Sfatul nostru este să puneți câte 4 picături din acest amestec în sare Epsom, dacă găsiți. Dacă nu, eu vă recomand cu dragă inimă sarea noastră grunjoasă, sarea a minelor noastre, aceea de murături, cum se zice, pentru că are niște calități extraordinare și noi suntem binecuvântați cu salinele noastre din România și chiar vă rog să profitați de ele. Deci, practic, puneți aceste 4 picături în sarea grunjoasă, le amestecați și le puneți în baie, în cadă. Puneți apă caldă, nu foarte caldă, dar vă recomand să stați cel puțin 10 minute să faceți baie copiilor. Știu că sună un pic baie în fiecare seară timp de 5 zile, dar o să vedeți îmbunătățiri în acest sens, în sensul în care copiii se vor simți nu numai foarte bine, dar și durerile se vor ameliora considerabil. Eu recunosc că am făcut la un alt nivel acest protocol. Eu mulți ani de zile am fost la lacul Sărat, dacă ați auzit, din Brăila, și am făcut băi cu apă sărată. Într-adevăr, pe vremea aceea nu se foloseau uleiurile esențiale, dar am făcut băi de plante cu apă sărată, ceea ce este un pic echivalentul a uleiurilor esențiale. Vă rog frumos să nu puneți picăturile direct în cadă, pentru că uleiul esențial se va duce deasupra apei și vă poate provoca inconveniențe. Plus că se va lipi de pereții căzii și nu veți profita de beneficiile terapeutice. Deci puneți în sarea grunjoasă. Protocolul pentru adulți, ați primit 5 capsule de Deep Blue Polyphenol. Este un complex și un supliment special creat de doTERRA pentru a echilibra articulațiile și tot ce înseamnă sistemul osos. Vă recomandăm să luați o capsulă dimineața. De asemenea, ați primit 3 pliculețe de cremă Deep Blue sau sunt persoane care au primit deja în borcănașe Deep Blue dintr-un tub mai mare, strict pentru a le folosi în această perioadă. Am să vă rog să folosiți, dacă aveți pliculețe, tăiați din pliculeț și folosiți jumătate din pliculeț, masaj pe zona de interes dimineața și seara, iar cei care au borcănașele, direct din borcănaș, masaj pe zona de interes a dumneavoastră, că asta înseamnă spate, genunchi sau altă articulație. De asemenea, ați primit o sticluță de 2 ml ce conține câte 5 picături din ulei esențial Copaiba, 5 picături de ulei esențial oregano, 5 de mărghiran și 5 de tămâie. Din acest amestec, vă rugăm, pentru că ați primit și capsule vegetale, vă rugăm să puneți din acest amestec 4 picături
într-o capsulă vegetală și să o luați cu apă sau ce credeți dumneavoastră, suc, ce vă este mai bine, seara, înainte de culcare. O să vă descriem mult mai în detaliu cam de ce am ales noi aceste protocoale și beneficiile lor mâine. Ceea ce vă spun este, ceea ce vreau să vă împărtășesc cu dumneavoastră este că ele sunt alese cu mare grijă și folosite de noi cu succes. Am să o invit pe Simona Lebăda să ne spună cauzele emoționale ale acestor dureri expuse. Mulțumesc, Sorina. Bună seara tuturor! Ca de fiecare dată, sau mă rog, în marea parte a situațiilor cu care noi ne confruntăm, în spatele unui simptom stă o cauză emoțională. Tot ceea ce ține de sistemul osos ține de o devalorizare. Acum este foarte important ca fiecare să privească asupra funcționalității pe care o are membrul respectiv. Da? Pentru că dacă ne referim, de exemplu, la niște dureri osoase în partea picioarelor, atunci vom discuta despre o devalorizare la nivel de mers. Fie mersul pe care noi îl percepem ca făcându-se fizic, dacă nu pot să alerg suficient de repede ca persoana respectivă, fie chiar și la nivel psihologic nu putem ține pasul cu persoanele care ne însoțesc. Acesta este ca de fiecare dată doar un exemplu în ceea ce privește cauza emoțională pe unul din sistemele pe care noi le avem. Mă repet și subliniez că tot timpul, în ceea ce privește simptomatologia pe sistemul osos, ține de o devalorizare. Acum, dacă vorbim despre fiecare membru în parte, cu siguranță putem detalia, însă pentru că ele sunt atât de subtile încât de cele mai multe ori doar persoana cu simptom își poate da seama de situația cu care se confruntă, încât recomandarea mea este să ne întrebați efectiv pe fiecare membru în parte sau, dacă nu, chiar puteți să verificați și acele informații de la sistemul osos pe care noi le-am publicat pe grupul nostru de instruire. Așa că, dragilor, vă invit cu mare drag să conștientizați care anume devalorizare a dus la acea durere pe care o simțiți în corp. Mulțumesc tare mult! Mulțumesc foarte mult, Simona, scurtă și la obiect ca de fiecare dată. Noi sperăm ca să vă uitați din nou la această sesiune Zoom, pentru că eu de fiecare dată, sinceră să fiu, mă mai uit încă o dată ca să văd dacă am pierdut vreo ceva, dacă mi-a făcut vreun click sau am pierdut eu pe acolo, m-am pierdut printre detalii. Pentru că noi aducem foarte, foarte multe informații în aceste săptămâni și informații pe care noi le-am asimilat în timp și vrem să vă aducem cât mai mult și dumneavoastră să transmite cât mai mult și din dorința noastră uneori știm că o să vă simțiți un pic confuzi sau și chiar dacă simțiți așa, vă rugăm să interveniți, vă rugăm să ne puneți întrebări și să interacționați cu noi. De asemenea, o rugăminte mare de-a mea este să folosiți tehnica jurnalului. Eu am început-o nu de mult a folosi această tehnică și chiar am văzut rezultate în sensul în care sunt lucruri pe care noi practic le ignorăm. Iar dacă o să scrieți în fiecare zi pe un telefon sau ceva, o să vă dați seama cam cât de multe lucruri ignorăm noi când suntem pe pilot automat, așa cum suntem în secolul 21.
În această seară, rugămintea mea este ca să scrieți sau măcar să răspundeți, puteți să faceți o poză la acest slide al meu, cum vă simțiți înainte de această săptămână, înainte de a folosi protocolul pe care l-ați primit. Ca și a doua întrebare, de ce v-ați înscris în acest program? Care este scopul? Să vă simțiți mai bine, să nu mai aveți dureri, nu știu, scopul dumneavoastră poate fi multiplu. Ce vă vine prin gând? Nu trebuie să fie o chestie elaborată, pentru că doar dacă vreți, puteți să împărtășiți acest lucru cu noi, dacă nu o să vă rămână dumneavoastră. Important este să vă rămână. Ce îmi doresc sau cum îmi doresc să mă simt după această săptămână de îndrumare și ce mă angajez eu să fac în această săptămână de îndrumare. La această întrebare, nu știu, să folosesc concret și în fiecare seară, fără excepție, indiferent cât de mult sunt obosit sau câte lucruri am de făcut, să folosesc protocolul primit. Pentru că, din proprie experiență, vă spun, în momentul în care vrem să facem o schimbare și vrem să luăm, cum se zice, taurul de coarne, vom face tot posibilul să aducem la sfârșit acel ceva. Și eu asta îmi doresc și cred că toată echipa își dorește să facă, să vă îndrume, dar și dumneavoastră trebuie să vă angajați să le folosiți, cum v-am îndrumat noi. Mâine seară să scrieți din nou cum mă simt comparativ cu această seară. Și în fiecare seară v-aș ruga să spuneți un lucru pentru care sunteți recunoscători. Așa cum a zis și Simona, cauza emoțională de multe ori a durerilor osoase este devalorizarea. Noi nu ne dăm valoare. Noi, societatea ne-a învățat să ne comparăm cu cei din jurul nostru și să nu fim în colaborare cu cei de lângă noi. Și atunci noi nu ne mai credem valoroși. Și este rău. Este rău în sensul în care nu este normal să simțim așa, să ne credem fără valoare. Pentru că atât în fața celor din jur, dacă o să întrebați, celor dragi nouă, bineînțeles, cât și în fața lui Dumnezeu, fiecare dintre noi are o valoare. Chiar și furnica pe care o găsim noi în casă sau în grădină are și ea valoarea ei și face o muncă pentru care tot universul este recunoscător. Și atunci chiar vă rog să scrieți un lucru pentru care sunteți recunoscători. Orice. Aștept întrebările dumneavoastră, chiar vă rog. Persoanele care sunt înscrise în acest program, vă rog dacă aveți întrebări. Ca pentru început, să ne le adresați. Pentru că nu doar că vă vom ajuta, dar veți primi și un premiu la sfârșitul acestui program. Veți primi unul dintre cele 3 blenduri personalizate. Dacă veți interacționa cu noi în timpul sesiunilor Zoom sau chiar dacă sunteți un pic mai timizi, puteți lăsa un coment pe Facebook sau chiar și prin e-mail, pentru că în acest program noi am vrut să interacționăm cu toată lumea. Știm că nu toată lumea are platformă Zoom sau are Facebook ca și interacțiune, dar foarte multe persoane au măcar mail-ul de serviciu și atunci este bine măcar să ne spună prin această metodă. Avem pe cineva care vrea să interacționeze cu noi, să ne pună întrebări? Eu vă aștept aici să ne spuneți